Salutare lume! Suntem aici, adică sunt aici în pădurea roșie și am găsit un meci în 85. Am 7, ăsta am un set și 7 de Nu alea. am dat în el. Aulu, ce te miști, dau câte 600, da. Doi să ăștia mine câte 3. Hai că faci repede cardurile alea. Bă, ia uitați-vă la partajare să Am vedeți. level 5 și Nu le vreau. văd. Bă, uitați-vă la partajare că m-au omorât scârbelor. Am level 5 și de aia. Da, bă, video ăsta o să fie de Mâine poate fac de la 2, cam așa când ajung acasă, poate fac 10 carduri. Antonio, Mhm. ia uite-te la partajare. Uit. Te uiți, da? Uite-te să vezi că dau magic. Da, și fugi. Nu vezi că dau sale de jurul și la 500? Dacă aveam rig bun, ia imaginează-ți. Tot praf ești. Sunt praf? Am și un cont. Un cont. N-am și-o. Mortale plus 9, n-am. Ce level ziceai că ai? Eu? 41. Mhm. Și am level 5. Mamă, și așa repede îți pică carduri? Da, în Ar metine, trebui să bați la câini, mă, tu. în bătălie dau cam 200, 170, 180. Depinde. 100. E nașpa cu aura asta, dar merge, te descurci. Apă, spune salut. De sus, bă? De jos. Bă, Mm. spuneți la mulți ăștia mine. Pa, sau salut. Lene.